În luna mai, inspectorii din cadrul ITM Mureș au continuat controalele în domeniul relațiilor de muncă. Se pare că încă se găsesc nereguli. În urma celor peste 170 de controale efectuate, echipele ITM au identificat 68 de persoane care lucrau fără forme legale. Au sancționat în total 89 de angajatori, dintre care 29 pentru munca la negru. Totodată s-au aplicat peste 100 de sancțiuni contravenționale. Valoarea totală a amenzilor aplicate în urma controalelor se ridică la peste 500.000 de lei. De asemenea, inspectorii ITM au dispus aproape 600 de măsuri pentru remedierea deficiențelor constatate. În ceea ce privește Registrul General de Evidență a Salariaților, tot în luna mai s-au înregistrat și peste 1000 de contracte noi, atât pe perioadă nedeterminată cât și determinată. Au fost achiziționate 12 registre pentru zilieri. În domeniul securității și sănătății în muncă au fost constatate peste 100 de deficiențe, fiind dispuse tot atâtea măsuri pentru remediere. Echipele de control au sancționat 75 de angajatori și au aplicat 95 de sancțiuni contravenționale. Valoarea totală depășește 100.000 de lei. Din păcate, nici accidentele de muncă nu s-au redus. 18 asemenea incidente au avut loc în luna mai. Unul a fost mortal, iar 17 s-au soldat cu incapacitate temporară de muncă.